2-3 probă, se aude? Oprește microfonul că poți să te iau la palme. După melodia Eminem, Stan. Dragi prieteni, ghiciți cine-i aici? Încep să vă scriu pe adresa care o știu. Telefonul e oprit, nu l-am mai plătit de mult. M-am gândit să scriu, m-am gândit cu voi să fiu. V-am mai scris ceva, nu cred că ați primit. Ori ați primit și nu ați citit. Probabil că a fost o problemă la oficiu. Uneori încurc adresa, nici nu știu ce scriu. Dar lăsăm astea, acum o scriu corect. Ce mai faceți voi, cum mai este pe la noi? Simt nevoia să vă văd, dar mi-este foarte greu. Nevastă mea și ea va face un copil. Dacă voi avea băiat, puiul va chema. Când eram mai mic, așa mama mă striga. Cu stimă și respect mă semnez Suliman. Mai săraca înainte, tot fără bani. Tot fără bani, tot fără bani. Mai săraca înainte, tot fără bani. Tot fără bani, tot fără bani. Mai săraca înainte, tot fără bani. Sunt în mașină acum, rulez ca un tâmpit. Am băut prea multă vodcă și sunt amețit. În portbagaj am legat-o pe nevastă mea. Este însărcinată în luna a 7-a. Gonesc pe un drum care s-a închis și la 5 km vin un pod deschis. Această parte din album acum o registrez ca să dovedesc că am prieteni ce înțeleg. Deci, dragi prieteni, dacă ascultați ce zic, un anonim îmi scrie că n-a citit nimic. Și tot ce am vrut a fost un căcat de mesaj din partea unor prieteni care îmi sunt dragi. Ei bine, acum eu trebuie să plec cu nevasta după mine, departe am să merg. Bun, stop, aha, și am să trec de pod, nu o să pot să trec.